Bună ziua, dragi români! Din păcate, Bolojan lovește din nou. De această dată, lovește în studenți. Bursele vor avea regim de plată ca și salariile. Pe luna curentă se vor primi banii de pe luna anterioară. Pentru unii studenți, în special cei cu bursele sociale, vechiul sistem era ca o bulă de oxigen pentru a putea să-și continue studiile. Mutarea burselor de pe sistemul bugetar pe fondurile europene vor fi foarte greu de realizat. Dar actualilor politicieni se pare că nu le pasă de situația omului de rând. Să ne aducem aminte pentru a putea sintetiza gândirea politicianului actual, ceea ce a spus Ciolacu: cine are bani va trăi, cine nu va muri. Dumnezeu să ajute România și poporul român să trecem peste toate aceste nenorociri pe care ne aduc actualii politicieni.